case la 35.000 de euro și tăierea dobânzilor. Este posibil un astfel de preț, 35.000 de euro. Dar când ne dai casă, sunt oameni care n-au înțeles despre ce este vorba și nici nu le-am făcut vreo propunere că le dau casă. Vrem să construim anual 100.000 de case la un preț standard de 35.000 de euro pentru apartamentele de 2 camere. A fost forma noastră de marketing, de promovare. Oamenii s-au așezat la coadă la Cluj, la fel ca la București, pentru a semna așa numitul contract de închiriere la planul Simion de înscriere. Vă amintim că liderul AUR promite apartamente cu 2 camere la 35.000 de euro, dacă va ieși președinte. Până la urmă a fost sau n-a fost un plan de marketing ăsta cu 35.000 de euro? La fel cum și mersul dumneavoastră la coafor sau unde ați fost, pentru a vă tunde, a fost un plan de marketing. Diferența este că atunci eu când mă duc la coafor nu stau 10.000 de oameni la coadă și că eu nu dau speranțe false.